Datorită ceții, vizibilitatea este redusă, însă se aud împușcături de pretutindeni. Vânătorii împușcă gâște sălbatice pe lacul Balta Albă. Din punct de vedere al codului penal, cei care au încărcat aceste poze pe internet sunt braconieri, deoarece au împușcat păsări protejate. Bărbatul care pozează în imagine cu gârlițele mari și 2 exemplare de gâște cu gât roșu, susține în comentariul său că vânătoarea a avut loc undeva lângă Slobozia. După ce a postat pozele pe pagina de socializare, un cunoscut de-al său l-a atenționat să ascundă aceste imagini, astfel că pozele au fost șterse, iar aceste imagini au fost făcute de un iubitor al naturii. Și pasărea din imagine este probabil o gâscă cu gât roșu, rănită. Această specie este protejată în întreaga Europa, iar populația mondială a speciei este undeva în jur de câteva zeci de mii de exemplare. Potrivit ornitologilor, din gâsca de semănătură există și mai puține exemplare în România, deoarece rapoartele arată că doar până la 100 de păsări iernează la noi în țară. În Europa trăiesc în număr mult mai ridicat și de aceea a fost declarată specie la care vânătoarea este permisă. Anul trecut, Asociația de Vânători din județul Buzău a raportat împușcarea a 24 de exemplare de gâscă de semănătură. Pentru specialiști este hilar. Deci nu poți împușca ceva ce nu apare în acele numere și după asta să și raportezi că ți-ai atins cota de recoltă, e clar o mare eroare. Sau nu este doar o greșeală? În anii trecuți, sezonul de vânătoare pentru gâsca de semănătură a fost mult mai lung decât pentru gârlițele mari. Astfel că se poate presupune că în loc de gâște de semănătură, vânătorii au împușcat gârlițe mari. Pare incredibil, dar la nivel național, în sezonul trecut, cota de recoltă din această specie a fost de peste 25.000 de exemplare, adică de 250 de ori mai mare decât numărul populației raportate de România către Uniunea Europeană. Balta Albă este un lac de 1000 de hectare, situat la granița dintre județele Buzău și Brăila. Este un loc important de cuibărire și de odihnă la nivel european pentru speciile de păsări. Este o zonă protejată. Acest lucru însă nu înseamnă că nu se poate vâna de pe malurile sale. O mai mică parte a lacului a fost declarată anul trecut zonă de liniște, dar cartușele se pot găsi și în locuri interzise pentru vânători. Conform legii, aici nu se poate vâna, dar dacă acest lucru totuși se întâmplă, nu există sancțiuni, lucru la care legiuitorii nu s-au gândit. Tot în zona de liniște, apa leagănă cadavrul unei lebede, dar se pare că această specie este ocrotită doar de lege. Împreună cu colegii săi, Ciprian ia parte anual la numărători de păsări. Acum observă păsări prădătoare în apropierea munților Făgăraș. Înainte, ei au numărat de mai multe ori populația de gâște din Balta Albă, în acest scop existând metode științifice verificate. În special toamna, efectivele de gârliță sunt în jur de 20.000, maxim 40.000. De aceea, numărul menționat de Ciprian este foarte interesant, deoarece, conform conducătorului asociației responsabile pentru partidele de vânătoare organizate în zonă, pe acest lac iernează mult mai multe gârlițe mari. De ordinul milioanelor, sute de mii, milioane. Nu le-am numărat niciodată pentru că nu poți să stai să numeri aceste gâște. Chiar și dumneavoastră, ornitologii, dacă vreți să numărați, nu poate unul sau doi să facă această numărare. Trebuie să fie cel puțin 10-15 pentru că pleacă în 10-15 direcții. Și atunci veți putea face o evaluare. Dacă ne luăm pe unul sau de patru, sau eu n-am numărat niciodată, dar sunt foarte, foarte multe. Specialiștii apreciază că numărul gârlițelor mari în România este între 150.000 și 260.000 de exemplare. Cota de recoltă depășește însă 66.000. Acest număr a fost aprobat de Ministerul de Resort, fără niciun fel de evaluare detaliată, după cum reiese.
ne-am interesat la direcția silvică răspunzătoare cu vânătoarea și la Ministerul Mediului, iar ei au răspuns în scris. Ambele instituții ne-au informat că o cotă de recoltă este stabilită în primul rând pe baza rezultatelor sezonului de vânătoare precedent. Adică, factorul decisiv este câte gâște sălbatice au împușcat vânătorii. Instituțiile invocă lipsa unei metodologii de evaluare, deși conform legii este obligatorie cunoașterea populațiilor speciilor vânabile. Noua lege a vânătorii deteriorează actuala situație, deoarece sezonul de vânătoare a mai multor specii de păsări devine mai lung. Conform legii, se va putea vâna fără restricții și pe suprafața de apă înghețată. De aceea protestează ecologiștii. Nu vor avea o misiune ușoară, deoarece Asociația Română a Vânătorilor este condusă de președintele Băncii Naționale, iar mulți dintre membrii Consiliului de Conducere a asociației sunt parlamentari. Protestatarii susțin că noua lege servește și mai mult interesele vânătorilor, printre ei și pe cele ale oaspeților italieni cu o reputație proastă, care vizitează cu predilecție România. Se apreciază că din Italia vin aici anual mai mult de 10.000 de vânători, care vânează mai ales păsări. În alte state europene, multe lacuri unde iernează gâște sălbatice au devenit adevărate atracții turistice. Festivalul Gâștelor de pe malul lacului din Tata atrage anual mai mult de 20.000 de oameni care sunt fascinați de această minune a naturii. Acolo iernează mult mai puține gâște cu gât roșu decât la Balta Albă. La ora actuală nu se practică, în multe țări din Europa, în schimb, se practică. Dacă într-o zonă efectivele de gâscă cu gât roșu sunt semnificative, atunci în acea zonă se oprește vânătoarea, tocmai pentru a nu avea gâsca cu gât roșu ca victimă colaterală. Lacul Balta Albă deocamdată este departe de acea protecție adevărată pe care cu siguranță ar merita-o. Deși conform evaluărilor făcute de Societatea Ornitologică Română, aici se întâlnesc câteodată chiar și 6.000 de gâște cu gât roșu. Acest număr înseamnă mai mult de 10% din populația unei specii de păsări aflate printre cele mai amenințate cu dispariția.